Salut! În acest tutorial te voi învăța cum să faci un fulg de zăpadă. Mai întâi trebuie să facem spațiul de lucru, care va conține câteva efecte. Începem prin a selecta culorile, da? La umplere nimic, stroke negru și alegem unealta Line Segment Tool. Am uitat să precizez, documentul pe care lucrăm are dimensiunile 1000 de pixel width cu 1000 de pixel height. Mergem mai departe. Apăsăm tastele Alt Shift și apoi butonul click stânga mouse, da? Pentru a face o linie dreaptă pe care apoi o vom centra. Dăm un zoom out cu Alt și Scroll, da? Să vedem rezultatul. Mai facem altă linie pe orizontală. La fel, Alt Shift click stânga și apoi centrăm linia creată. După care alegem unealta Paintbrush Tool și facem o linie curbă, ceva de genul. Aplicăm acestui layer, da? Aplicăm în prima fază un efect de reflect. Din meniul Effect, Distort and Transform, alegând opțiunea Reflect X și o copie. Apăsăm OK. Da? Deselectăm tot. Blocăm aceste două linii și apoi le ascundem. Îmi cer scuze, nu acum. Aplicăm din nou un alt efect acestui layer. Ne asigurăm, da, că am selectat layerul apăsând acest cerculeț. Selectăm acest cerculeț și mergem din nou la meniul Effect, Distort and Transform, Apply New Effect și vom face 5 copii, da, cu unghi de 60 de grade. Apăsăm butonul Preview. OK. Acum blocăm aceste linii și le ascundem. Alegem din nou unealta Line Segment Tool, Alt Shift, click stânga, pentru a crea o linie dreaptă pe care apoi o vom centra. Dăm click dreapta pe ea și alegem Transform, Rotate, minus 30 de grade. Apăsăm OK. După care alegem unealta Direct Selection Tool și selectăm acest capăt al liniei. După care din meniul Pen Tool cu click dreapta alegem Add Anchor Point Tool și dăm un zoom pentru a adăuga un anchor point în centru aici. După care alegem din nou unealta Direct Selection Tool și selectăm celălalt capăt al liniei și apăsăm tasta Delete. Da? După care alegem din nou Pen Tool-ul, deselectăm mai întâi linia, alegem Pen Tool și dăm click stânga pe ancoră, apoi apăsăm tasta Shift pentru a face o linie dreaptă, mă scuzați, dăm un zoom, deci apăsăm tasta Shift și urmărim ca această linie să se intersecteze cu punctul
din dreapta. Ați observat? Ok. Și am unit punctele. După care, asigurându-ne că această formă este în poziția aceasta, selectăm layer-ul, da? Și apăsăm butonul acesta, Make Release Clipping Mask. Ok. Blocați și acest layer. Ce vă recomand? Blocați pentru moment layerul principal și mai facem un layer pentru a adăuga niște linii de ghidare. Alegem unealta Line Segment Tool, punem un stroke de 0,5, alegem culoarea asta, să spunem, Alt-Shift, click stânga, centrăm linia și mergem la meniul Effect, Distort and Transform, Transform, 11 copii, la 30 de grade, să spunem. Ok. Mai facem o copie. Modificăm culoarea, da? Apăsăm acest buton pentru a selecta toate, de fapt linia care are un efect aplicat. Asupra căruia s-a aplicat un efect și alegem culoarea asta și dăm click dreapta, Transform, Rotate, minus 15 grade. Ok. Puteți să grupați aceste două layere, selectându-le și apoi apăsând combinația de taste Ctrl G sau mai bine le trageți, scuze, mai bine creați un nou layer și le trageți aici. Puteți să modificați opacitatea liniilor de ghidare. Puteți să puneți un 50%. Da? Și le blocați. Revenim la layerul principal, unde vom desena fulgul de zăpadă. Putem să ștergem această linie și din meniu alegem unealta Pen Tool. Vom selecta această culoare. Ce vreau să urmăriți, să vă spun, este că ce vom desena în acest perimetru, da, în acest clipping mask, se va multiplica. Adică, haideți să vă arăt mai bine. Da, modificăm stroke-ul, punem valoarea 12 și dăm un zoom out. Un click stânga, tasta Shift apăsată. Ați observat? Selectăm linia și modificăm din acest meniu de la stroke, da? Rotunjim capetele. După care din meniul Object alegem opțiunea Expand. Ok. Din nou Line Segment, Pen Tool.
inversăm proprietățile, da? Fill-ul cu stroke-ul. Și aici punem 8, să spunem. Observați că dacă mă duc cu celălalt anchor point aici, se vor multiplica doar pixelii cuprinși în acest perimetru. Da? De aici până aici. Mai facem o copie a aceste linii create, apăsând Alt și click stânga. O mutăm mai sus. Selectăm cele două linii din meniul Object. Alegem opțiunea Expand. Ok. Putem să adăugăm și forme, da? Din meniul Rectangle Tool, click dreapta, Polygon Tool, nu prea se potrivește cu peisajul, mi se pare mie. Sau, ia să dăm un zoom out. Nu, haideți că îl mutăm aici. Și am obținut treaba asta. Și alegem acest shape, din nou, din meniul Object, alegem opțiunea Expand. Putem să adăugăm și un Ellipse Tool. Da. Din nou selectăm cercurile, Object, Expand. Putem să alegem și Paintbrush-ul. Inversăm culorile, proprietățile. Alegem un stroke de 3. Ctrl Z dacă nu vă convine ceva, dați Undo. Sau puteți să copiați prima formă, da? Cu Alt și click stânga, tragem în lateral. Alegem din nou Paintbrush-ul. Mai departe, alegem din nou Paintbrush, modificăm proprietățile de stroke și umplere, da? Și aici puteți să vă folosiți creativitatea. Faceți ce linii doriți dumneavoastră și ce combinații doriți.
Ok. Aici am uitat să dăm object expand. Așa, și am zis că aici apare prea gol. Mai adăugăm ceva. Și la fel mai facem o copie. Alegem din nou pen tool-ul. Inversăm proprietățile, modificăm stroke-ul. Aceste proprietăți, da? Ups, Ctrl Z. Din nou object expand, ok. Alt și click stânga și tragem în sus și puțin spre interior pentru a micșora forma sau rezultatul. Puteți eventual să și centrați aceste elemente, da? Apăsăm acest buton. Ok. Hai să vedem ce am mai putea adăuga. Scuze, da? Aici desenăm pentru a multiplica. Ideea este să nu ne complicăm nici prea tare, sper că nu m-am complicat foarte mult. Desenați până obțineți rezultatul dorit. Da? Să spunem că ne oprim la acest rezultat. Am impresia că acest stroke e prea mult, prea mare sau... Ia să comparăm. Am făcut câte o copie. Nu, sunt fix exact la fel. Sunt fix la fel. Ok. Ștergem aceste linii. După care ascundem aceste linii de ghidare. Da? Și selectăm tot layerul apăsând acest buton, după care mergem la meniul Object, Expand Appearance, după care din meniul View alegem opțiunea Hide Edges și din meniul Pathfinder alegem opțiunea Merge. Ok.
puteți folosi acest fulg pentru a crea un pattern. Cum faceți asta? Faceți o copie a fulgului pentru orice eventualitate în cazul în care ceva nu merge bine. Da? Puteți să selectați fulgul intrând în Isolation Mode, după care mergeți la meniul Object, Pattern, Make. Dar, înainte de asta, ar trebui să micșorăm, zic eu. Acest fulg. Ok. Object, pattern, make. Și alegem hex by row. Da? Apăsăm done. Facem un nou layer și cu Rectangle Tool facem un pătrat cu aceste dimensiuni, îl centrăm, din meniul Swatches aplicăm Undo, aplicăm la Fill acest pattern, puteți să dați click dreapta, Transform, Scale, debifați Transform Objects și alegeți, introduceți valoarea, să spunem 70, la uniform. Ok. Puteți să mai faceți un pătrat cu aceste proprietăți, culoare de umplere, Undo. Mai întâi facem, da, pătratul, fiind în acest layer, da, să fie de desubt. Ok. Puteți să modificați din File, Document, Setup. Da. Această proprietate, High Resolution. Da, vedeți, dați un zoom. Să vedeți dacă totul este în regulă. Și cam asta este rezultatul. Sper că v-a plăcut acest tutorial. Dacă aveți întrebări, lăsați un comentariu și de asemenea ar ajuta foarte mult canalul, un like, share sau subscribe. Până data viitoare, spor la creativitate! La revedere!